Ce faceți, lume? Bine v-am găsit la al doilea episod din Gamer Let's Play Terraria. Astăzi am vrut să-mi studiască... Bine, mai să începem cu... Acum încep casa. Așa. Al doilea rând. N-am făcut episodul al doilea mai devreme, că păcat mi s-a scat microfonul și am găsit altul. Dacă la mine nu stai în casă, te bat. Ups. Dă-te, mă, de aici. Asta e că trebuie să acodeau. Hai să faci noapte. Și voi ce mai faceți? Eu bine. Mă simt perfect. Excepțional. Mă întâi să închid niște programe. Lag. Noapte. Căcat. Dacă nu te dai, te bat. Așa. Ops. Așa. Da, dă-te! Hai să pun workbench-ul. E cam mică casa. Da, nu contează. Și masac. Așa. După să pun workbench-ul și să-mi fac niște uși. Și niște geamuri. Ăsta geamuri. Auzi? Niște ziduri din lemn. În fine. De acum dacă mai bine că mai bine. Zic eu. Și ziceți și voi. Așa l-a rămas blocat. Dacă îl prind pe afară că s-a dus, e vina lui. Moare, moare, nu moare. Îmi pare rău pentru el. Dar e bine că n-am la gaz, e tot ok. Am vrea să fac al doilea etaj, ca să arate mai frumos. Că aici vreau să fac mina. Sunteți nesimțiți. Trebuia cu un spațiu mai mare. Cine se gândește? Batman, știi? Da-i treaba mea! Nu, nu, mori, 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 mori. Așa, tu. Așa, mersi. I have a leaf. E tot ok până acum. Momentan. Ia, i-am dat-o. Mai trebuia încă o dată. Da, vreau și eu niște ochiuri. Oare prea bulangeu. Stai pe loc, nu-l ataca pe Andrei. Care mai fi și numele, că mă sperii. Așa. Am să vine ochiul ăsta. Da, fac ceva de tine. Te-am prins la colț. Ha, mai vrei, mai vii acasă la mine? Nu se mai cone. Bă, se cone doar iarna și Halloween și pama nu-i Halloween. Copiii din ziua de azi. Oh. Acum e ok.
Ce mă enervează faza asta. Sacul de asta. Și două de astea. Și 3, 4. Luați, luați! Hai, m-am prins, pe toți! Mai puțin și mori! Ei! Mori! Trebuie copilul să se bate acum cu toți aurolacii. Și să mă ieși și eu acum. Îi mai fac încă 5 minute și gata. Ăsta-i. Scuzați că am mers cu lag, dar nu știu ce are. Am uitat să încheiem și programe care fac lag. Dar acum am lăsați. Măcar merge cu vreo câteva vreo 20 FPS. Cred că ajunge, nu? Hai mă, hai. Care ar putea să mai spună cu mine? Bă, dar vă rog, dați-mi două ochiuri. Așa și pe a doua. Ție-ți pumnii. Hai, hai, că poți. N-am mai putut. Am venit atât mult la casa mea. Bă, Mișu, am dat voie. Am zis că nu mai vă dau voie să vă colindați. Viață. De ce n-am zis că am poțiuni? Hai, m-am umbat cu asta. Da, mai sunt încă 3 minute. La 3 minute cred că apuc și eu să încep puțin de etajul al doilea. Deci, 1, 2, 3, 4, 5. Cred că ajunge. Ah, da, uita, trebuia să închid instalarea aia de la joc. Măcar pot să fac 2 furnace-uri. Unul măcar pot. Uha! Și l-am luat. Să mai fac ultimii pereți. Fac din tot trebuie, nu mai îmi pasă. Lag, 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 lag. Fac.
Bine, ăsta a fost și episodul pentru ziua de azi. La revedere! Să nu uitați să dați un like și un subscribe. Să dați episodul și like dacă v-a plăcut.